Suntem într-o zonă pe care aș putea o numi așa, acum, și totuși nu acum. Am văzut cu ochii noștri cenzură de curând, așa este? A fost cenzură peste tot. Nu puteai să vorbești ce vrei, nu puteai să discuți decât ceea ce era politically corect. Anumite lucruri au fost cancelate pur și simplu. Statui, opere de artă, opere de muzică și așa mai departe au fost cancelate ca fiind neadecvate cu ceea ce, eu știu, timpul nostru în care trăim astăzi are nevoie. Cărți, literatura au fost trecută la index. Tot ceea ce a fost în Evul Mediu a reapărut. Nu în aceeași formă, probabil cu altă pălărie, dar au fost. În același timp însă, zilele trecute s-au ridicat un alt front în lumea noastră, în care cineva a murit pentru faptul că a cerut ca să se poată discuta liber. Să nu mai fie cenzura presei, să nu mai fie index, să nu mai fie mișcarea cancelling. Și omul respectiv a fost ucis. După aceea s-a ridicat lumea întreagă spunând avem nevoie de libertate. Unde suntem? Toate lucrurile sunt pe piață. E și Evul Mediu pe piață, e și libertatea și pretenția de libertate. Acum, ce învață poporul lui Dumnezeu din toate aceste lucruri care se bat cap în cap? Trebuie să învățăm cel puțin câteva lucruri. Că noi va trebui să strigăm sau să proclamăm Evanghelia acum, pentru că pentru mâine se ridică forțe limitative și de blocaj foarte puternice. Mâine, poimâine nu vom mai putea vorbi. Dovada e pe teren. Există. Nu vorbim de lucruri care nu există. Le-am trăit. Faptul că suntem invitați să vorbim astăzi îmi este demonstrat și de faptul că se ridică voci care preiau mesajul Bisericii Advente, întreita solie îngerească, mesajul închinării, și un om care n-are de-a face cu închinarea 100%, dă foc unei lumii întregi cu subiectul închinării și spune, este bine să vă închinați în sabat. Oare de ce face lucrul acesta? Știe el de ce face? Prezintă el mesajul întreitei solii îngerești? Sau este o provocare pentru ca biserica să se ridice și să zică ăsta este glasul nostru. Noi ar trebui să vorbim acum. Nu cumva biserica ar trebui să se oprească să zică, da, n-ar trebui să fim noi acolo. N-ar trebui să fi fost noi cei împușcați. Nu știu. Sau cei ce vor vorbi frumos despre sabat și nu Charlie Kirk. Ci cei ce vorbesc despre Dumnezeu frumos, astfel încât sabatul să întregească caracterul lui Dumnezeu. Și nu Cameron ar fi trebuit să vorbească despre faptul că nu există hell sau iad, ci ar fi trebuit să știe toată lumea, de la adventiștii de ziua 7-a, că de fapt Dumnezeul Scripturii nu este un Dumnezeu care fabrică iadul. Și dacă sunt voci de felul acesta, vocile de felul acesta doar îmi demonstrează câteva lucruri. Îmi demonstrează că se poate, în timp ce eu zic că nu se poate. 2. Că a venit timpul, în timp ce eu zic nu știu dacă a venit timpul, dar oamenii ăștia spun a venit timpul. 3. Că oamenii ăștia au început și altcineva trebuie să continue. Frații mei, ca să răspund la întrebarea fratelui Dragoș, răspunsul este simplu. Dacă mă întrebați pe mine, eu cred că trăim în zona Marii Strigări. Nu mâine va fi Marea Strigare. Azi e Marea Strigare. Uitați-vă bine ce facem noi în timpul Marii Strigări. Atâta tot. Și acum aș vrea să
Mai rămânem puțin. Ați observat că ne este greu să ne rugăm? Ați băgat de seamă? Cuvântul lui Dumnezeu pe care îl studiem are ca rol motivarea noastră ca să dăm buzna la rugăciune. Din cauza asta, fraților, vă rog frumos, nu vă grăbiți. Gustul pentru rugăciune nu se face în shorts. Nu. În câteva minute se poate comunica faptul divers. Uite, încă o curiozitate. Probabil o glumă. Se putea spune o glumă și așa mai departe. Dar ca să se nască dorul după rugăciune, e nevoie de timp. Nu în seara asta o să vă țin până când se va întâmpla lucrul acesta, dar vreau să luăm o lecție mai serioasă puțin. Ați auzit că prietenii noștri penticostalii se duc la stăruință? Și nu se roagă în primele 5 minute, nu în primele 10 minute. Ei se roagă după ce dau timp, nu doar emoției, dar și gândirii să funcționeze. Nu vreau niciodată să promovez tipul acesta sau modelul acesta de lucru, dar vreau doar să vă fac geloși, vorba lui Pavel. Vreau să vă fac doar geloși. De ce un adventist de ziua 7-a are ca Dumnezeul acestui veac ceasul de la mâna stângă sau telefonul din buzunar? De ce ceasul contează atât de mult și nu contează dacă m-am putut ruga sau nu? Dacă Dumnezeu mi-a răspuns sau nu, dacă m-am conectat la El sau nu, dacă a avut rost să vin sau nu, dacă am plecat gol sau plin de aici. Asta e problema. Nu contează nimic altceva. Dacă pleci cu 5 minute înainte să fii plin, ai venit degeaba. Dacă ai mai stat 5 minute și te-ai umplut, ai câștigat tot. Dragii mei, haideți să umblăm după calitate, nu după formă. Haideți să vedem dacă suntem plini și dacă suntem poporul acela despre care vorbește cuvântul lui Dumnezeu. Înainte să citesc un apel devoțional la noi, aș vrea să vă introduc puțin în ceea ce dumneavoastră aveți în prelegere și anume, uitați cum începe prelegerea. Pentru mine a fost provocator, zice, evenimentele recente, fără precedent, ne reamintesc cât de repede se transformă lumea în care trăim. Corect? Bun. Dezastre naturale, dar și cele provocate de oameni sunt tot mai frecvente și tot mai devastatoare. Păi n-a fost așa în toată vremea? N-a fost așa întotdeauna? A fost sau nu? A fost sau nu? Marea majoritate spun, au fost. Frații mei, nici nu contează intensitatea. V-am mai spus dumneavoastră, vreau să vă mai provoc o dată asupra unei teme importante. Cu tremurul din 1755, cu tremurul de la Lisabona. Vă amintiți? A fost cel mai mare cutremur? Poftiți? A fost cel mai mare cutremur? Nu, frații mei, n-a fost cel mai mare cutremur din istoria noastră. A fost cutremure mult mai mari decât cutremurul de la Lisabona. Mult mai mari. Din cauza aceasta am fost pus la un moment dat în situația și v-am mărturisit că nu am mai prezentat acel cutremur de la Lisabona, 1755, ca făcând parte din semnele sfârșitului. Am zis, păi, cred că am greșit undeva acolo, că au fost cutremuri mai mari decât cutremurul acela. De ce să amintim mereu de cutremurul din Lisabona, când sunt și altele, pe alea nu le amintim mereu cutremurul din Lisabona. Și vă rog să observați că, per ansamblu, tipul ăsta de gândire a avut succes, a câștigat. Nu se mai vorbește despre cutremurul din Lisabona. Și v-am povestit dumneavoastră de aici, de la Amvon. Citeam o carte de doctorat. Se intitulea Regresia moralei. Autor Paraschiv, primul nume îmi scapă. În sfârșit, și fiind filozofie, mi-a plăcut foarte mult și am ajuns la un moment dat când m-am uitat la o notă de subsol. Și la o notă de subsol, i-am mulțumit lui Dumnezeu pentru nota aceea de subsol care mi-a schimbat gândirea. Scrie așa:
luat dintr-o publicație americană. Reader Digest. Cutremurul de la Lisabona, 1795, noiembrie, a schimbat întregul sistem de gândire filozofică al Europei. Dacă până atunci a fost un sistem de gândire pozitiv filozofic, triumfalist, se credea în progres, după cutremurul de la Lisabona a început scepticismul, îndoiala și a început societatea mea să se întrebe, oare nu cumva e sfârșitul? Nu cumva civilizația mea, în ciuda tuturor elementelor de progres, se apropie de finalul ei? Și filozofia spune că în momentul acela s-a schimbat ceva nu în mintea unui om, în mintea unui continent întreg. Și continentul acela era creștin. În mintea unui continent european, da? Continentul european creștin, s-a schimbat modul de gândire. Dumnezeu a știut ce a spus când a zis că este important momentul acela. Nu pentru că a fost cel mai mare cutremur din punct de vedere seismic, ci pentru că a avut impact. Fraților, ceea ce trăim noi acum nu se măsoară, nu se evaluează cu cântarul cu care suntem obișnuiți noi. Este vorba de impactul pe care aceste schimbări le au în societate, în legătură cu mintea oamenilor și mai ales cu sufletul lor. Și Dumnezeu spune că în momentul acesta impactul este major, este extraordinar. Se trăiește în inimile oamenilor o schimbare de paradigmă cum n-a fost niciodată. Citeți mai departe. În multe țări, tensiunile politice par greu, dacă nu imposibil de aplanat. Păi întotdeauna a fost așa. Când nu s-au certat imperiile unele cu altele, când n-a fost revoluții, când n-a fost război, întotdeauna a fost. Și atunci? Uitați-vă la impactul pe care îl au asupra oamenilor, modul în care schimbă felul nostru de a gândi. Acolo este cheia. Nu câte război avem, nu cât de mari sunt, nu dacă sunt sau nu, dacă este sau nu mondial, dacă e al treilea război mondial sau nu. Nu despre asta este vorba. Ci uitați-vă dacă schimbă sau nu mintea umană. Și mi-aduc aminte de Gorbaciov care spunea în 1989, spunea așa: ne mai trebuie o criză. Avem nevoie de o criză și de un conducător carismatic. Cu alte cuvinte, ce fel de conducător? Poftiți? Cu har. Și de aici încolo completați dumneavoastră. Și lumea nu va mai fi aceeași. Avem nevoie de o criză, un conducător carismatic și lumea nu va mai fi aceeași. Uitați-vă bine cum se transformă lumea din momentul în care nu mărimea crizei contează, ci efectul crizei contează enorm. Se schimbă minți. Se schimbă viziuni nu politice, ci viziuni existențiale, pur și simplu. Bărbatul nu mai e bărbat, femeia nu mai e femeie, familia nu mai e familie, revenirea lui Iisus Hristos, nici vorbă. Societatea pe alte principii, educația în alt fel, economia se schimbă total, totul se schimbă datorită cărui fapt? E război? Nu. E o criză cum nu s-a mai văzut? Nu. E ceva suficient să schimbe tot. Despre asta e vorba. Normele sociale și culturale se erodează, economia globală se clatină, amenințată de haos, mișcările economice creează situații care necesită compromisuri. Ai nevoie de compromis ca să existi. Negociază tot. Putin nu știe să negocieze, toată lumea împotriva lui. Ceilalți știu să negocieze, toată lumea e cu ei. Trebuie să fim prietenoși,
iertați-mă, mișcările ecumenice creează situații care necesită compromisuri. Mișcările ecumenice. Au fost mișcări și încercări ecumenice în toate timpurile. Una dintre cele mai mari s-a întâmplat în 325 la Conciliul de la Nicea. Ecumenism. De ce ecumenismul ăsta este mai primejdios chiar decât acela? De ce? De ce acum e cum n-a mai fost? Că aparent a mai fost. Că există voci care spun, da, a fost asta și ca și la cutremurul de la Lisabona, a mai fost și atunci, a mai fost și în altă parte. Cu ce e ceva special astăzi? Și totuși e ceva special astăzi. Aș vrea să înțelegem foarte bine, frații mei. Există voci care spun așa, nu vă impacientați. Nu vă impacientați. Așa a fost și de atâtea ori. Lucrurile vor fi așa mai departe. Vom trece de perioada aceasta. Asta este o mișcare mai serioasă în care se trece de la un fel de societate la alt fel de societate. Ni se va lua cash-ul, ne speriem de treaba asta, ni se va lua locurile de muncă, vor veni roboți, ne speriem și de robotică, ne speriem de toate lucrurile care sunt. Dar asta este, societatea merge înainte, vom trece și peste. Pe noi ne sperie schimbarea. Foarte multe voci ne spun treaba asta. Pe noi ne sperie schimbarea. Frații mei, Scriptura nu vorbește de sperierea noastră. Nu e vorba că ne speriem sau nu. E vorba, putem identifica faptul că acestea sunt elemente care confirmă faptul că Iisus e la ușă? Sau e doar un prag istoric mai greu de trecut pe care unii îl vor trece și alții se vor împiedica și vor rămâne acolo la prag? Cum e? Vine Iisus sau e prag? Vine Iisus sau e prag? Vine Iisus sau e prag? Vine Iisus. Da. Asta este marea problemă, să știți. Dacă noi am fi convinși că Iisus Hristos vine, orele noastre de rugăciune ar fi fierbinți. Noi am stat pe genunchi ca în fața lui Iisus Hristos. Dar pentru că avem impresia că este doar un alt prag pe care trebuie să-l trecem, din cauza asta orele noastre de rugăciune sunt convenționale. Și atât. Se despart lucruri aici, în funcție de modul în care credem sau nu, în funcție de modul în care percepem sau nu. Ceea ce dorisem să vă comunic n-are nimic de a face cu ceea ce vă spun acum. Și totuși continui. Pentru că am impresia că dacă vom rezolva aceste lucruri acum, vom câștiga mult. Dacă nu vom rezolva lucrurile astea, vom pierde mult. Adică, mergând puțin mai departe, toate evenimentele acestea ar trebui să ni se adreseze nouă pe registrul treziți-vă. Treziți-vă! Nu pe registrul temeți-vă. Nu e vorba de teamă. E vorba de a te trezi. Numai că trezirea este văzută diferit de mințile noastre. Unii văd trezirea ca un efort, un hăirup, care nu poate să țină mult. Deci, nu poate să țină mult. Ține o săptămână, 2, 3, 6 luni și pe urmă de oboseală te culceară. Da? Sunt alții care cred că trezirea trebuie să fie un mod de a fi. Și atunci, dacă este un mod de a fi, trezirea este o zonă de existență. Băi, așa trebuie să trăiesc eu de la 3 ani până la când se termină. Trezit. Cei care cred că trezirea este un efort, se tem de un lucru. Dacă eu fac efortul acum și îl fac degeaba, adică Iisus Hristos nu vine. Știți? Mă trezesc acum, mă încordez, mă ridic, fac efortul și nu vine Iisus Hristos. Ce mă fac?
cei ce gândesc în felul acesta, ei tot încearcă să-și potrivească efortul să fie exact când trebuie, nu cumva să fie efortul când nu trebuie. În felul ăsta, noi ca și creștini ne e teamă că ne redeșteptăm fără rost. Există posibilitatea să te trezești fără rost? Da sau nu? Da sau nu? Frații mei, așa ar trebui să trăim. Dacă ne trezim acum, în săptămâna asta de rugăciune, să ne ajute Domnul să rămânem așa. Să ne ajute Domnul să nu ne fie greu. Să nu ne fie greu. Aș vrea să ne rugăm mult. Cu toată puterea, aș vrea să ne fie drag să ne rugăm. Din cartea În locurile cerești, pe care o aveți și dumneavoastră și care ați folosit-o ca devoțional în anul trecut, câteva gânduri. Se poate să ne facă oare separarea de lume nepotriviți pentru lucrarea pe care ne-a lăsat-o Dumnezeu? Ne va împiedica să le facem bine celor din jur? Nu. Cu cât suntem mai hotărâți pentru cer, cu atât mai mare va fi puterea noastră de a fi utili celor din jur. Noi studiem modelul și vom avea și noi aceeași atitudine manifestată de Domnul Hristos. Mântuitorul nu se număra printre cei înălțați și onorați ai lumii, nu și-a petrecut timpul printre cei care căutau ușurătate și plăcere. El lucra ca să-i ajute pe cei care aveau nevoie de ajutor, să-i salveze pe cei pierduți și pieritori, să-i ridice pe cei căzuți, să rupă jugul apăsării celor înrobiți, să-i vindece pe cei bolnavi, să le spună cuvinte de simpatie și încurajare celor descurajați și îndurerați. Nouă ni se cere să luăm acest exemplu. Cu cât manifestăm mai mult Spiritul lui Hristos, cu atât vom face mai multe pentru semenii noștri. Frații mei, asta e redeșteptarea. Nu altceva. Asta e redeșteptarea. Asta ar trebui să facem, asta ar trebui să fim. Un paragraf mai departe. Timpul de probă este aproape de încheiere. Pentru toți aceia care se tem că s-ar putea întâmpla ca să ne redeșteptăm și să ne redeșteptăm prea devreme, pentru toți aceia care gândesc așa, mai citesc o dată, timpul de probă este aproape de încheiere. Curând se va înălța ultima rugăciune pentru păcătoși, se va vărsa ultima lacrimă, se va da ultima avertizare, se va acorda ultimul sfat și vocea dulce a milei nu se va mai auzi. De ce ne este nouă frică că ne redeșteptăm prea repede, în loc să ne fie frică că ne redeșteptăm prea târziu? Ce-i cu noi? De aceea Satana face asemenea eforturi puternice să-i țină pe oameni în capcana sa. Inamicul joacă jocul vieții pentru fiecare suflet. Auziți? Jocul vieții. Fatal. Total. El se străduiește să îndepărteze de noi lucrurile spirituale și în locul harurilor prețioase ale lui Hristos ne copleșește inima cu trăsături rele de natură trupească. În loc de har, auziți ce urmează. Cu ce ne umple el. Mânie, gânduri rele, gelozie, iubire de lume, iubire de sine, iubire de plăceri, lăudăroșia vieții. Avem nevoie să fim întăriți împotriva incursiunilor vrăjmașului, deoarece dacă nu suntem veghetori și nu ne rugăm, aceste rele vor intra în inima noastră și vor copleși tot ce este bun. De ce avem săptămână de rugăciune? Ajutați-mă! De ce avem nevoie de săptămână de rugăciune?
Mai citesc o dată. Avem nevoie să fim întăriți împotriva incursiunilor vrăjmașului. Dacă nu suntem veghetori și ne rugăm, el va avea câștig. Săptămâna de rugăciune este o săptămână în care ne ridicăm și ne concentrăm pentru a veghea asupra noastră ca vrăjmașul să nu câștige. Frații mei, biserica noastră este lovită din multe părți. Problemele, crizele nu sunt simple. Nevoia de lucru și de a sta tare pentru Hristos este extrem de puternică. Iar noi nu sesizăm lucrurile acestea. Închei. Cât de mare este responsabilitatea dată ucenicului lui Hristos. Cât de imperativă este datoria de reflecta lumina cerului asupra unei lumi cufundate de întuneric. Cu cât este mai adâncă bezna care ne înconjoară, cu atât mai mult să strălucească lumina credinței și a exemplului creștin. Amin. Frații mei, nu știu dacă am reușit să vă motivez mai mult, dar aș dori ca, începând din momentul acesta, rugăciunea să fie resursa noastră de putere și șansa noastră de trezire și de eliberare. Aș vrea să vă rog un lucru. Aș vrea să vă invit la rugăciune din nou. Nu vă uitați la ceas. Uitați-vă doar să plecăm de aici plini. Atâta tot.